Din poveștile părinților mei știu că eu eram la bunicii mei. Aveam doar 5 ani și lucrând de la 7 luni am fost oarecum îngrijită de bunicii mei. Mi-amintesc cu mare drag de vacanțe, momentele petrecute cu sora mea, pentru că părinții mei în acel moment lucrau foarte mult. După masa eram acasă, o îngrijam, pentru că este diferență de 5 ani între noi. Și avem amintiri plăcute amândouă. Cum vă jucați? Ne jucam în fața blocului, împreună cu multe prietene. La fiecare apartament erau cel puțin 2-3 copii. Aveam jocurile copilăriei, elastic, nu știu, ne dădeam cu bicicleta, alergam cu mingea, făceam tot ce se putea afară, profitam de fiecare moment în care puteam să ieșim afară, să ne jucăm împreună, să socializăm, Deci mult timp afară. Foarte mult timp afară, da. Mami, aruncăm aia, mami, vreau aia. Da, și sora mea fiind mai mică, tot timpul atenția era să fie și ea cu noi, să ne jucam. Iar în vacanțe, bineînțeles, eram la bunici. Era minunat acolo, împreună cu verișoarele, cu vecinii noștri de pe stradă. De dimineața până seara eram afară. Era foarte frumos. Noi cam aveam tot ce ne doream, deoarece părinții mei aveau o mică afacere, imediat după 90, nu mai am 91, 92, și da, aveam tot ce ne doream, dar nu ne doream foarte multe atunci. Noi aveam jucăriile noastre, știu că la un moment dat ne-a cumpărat un televizor în cameră, eram foarte mândri de lucru. Dar îmi amintesc jucării foarte puține, adică niște plușuri, o tablă așa de scris, scriam, nu mi-amintesc foarte multe, niște păpuși, dar tot ce făceam afară, țin minte, elasticul, să nu-l uităm, aveam o bicicletă, ne-o cumpăra la un moment dat, deci cam astea erau, iar la țară nu mi-amintesc să am foarte multe jucării, acolo știu că ne făceam noi, jucării din orice, ne făceam căsuță, ne făceam de mâncare, ne făceam piață. Nu mi-amintesc să fi avut jucării fizice, cum au, de exemplu, copiii mei acum au o cameră de jucării. Mi-amintesc lucruri simple. Cam cu asta am rămas din copilărie. Păi erau vedetele Beverly Hills. Deci țin perfect minte și era revista Bravo, dacă țin minte. Și aveam postere în cameră, pe ușă, mi-a dat voie mama, ok, pe ușă le lipești, acolo, doar acolo ai voie să lipești toate posterele. Și cam... Noi încă am fost generația care am purtat uniformă până în clasa a 8-a. Aveam același orțuleț, aveam sacoașul ăla albastru, aveam codițele împletite, că nu-mi plăcea niciodată, cea 2 codițe împletite niciodată nu mi-a plăcut. Eram toți la fel, adică țin minte că ne cumpăram un training, ăla aveau toți copiii Adidas de sport și în rest aveam blugi și bluze, altceva în garderobă, pentru școală nu aveam rochițe, fustițe și atâtea câte avem în momentul de față. Eram foarte disciplinați din punctul ăsta de vedere, adică știam, la școală mergem așa, în ziua de sport mergem cu trainingul și cu Adidas și cam atât se rezuma discuția noastră despre garderobă. Știu că aveam Adidas de la Clujana, îi țin perfect minte, erau alb cu 2 dungulițe roșii. Și pantofi tot așa, cumpărați de la, nu știu, magazin din Central, nu țin exact minte. Nu, deci eu asta mi-amintesc, știu că mi-a luat tata Adidas, mergem la Clujana și pentru pantofi, în rest, și hainele din Central, nu țin minte absolut nimic, în plus să-mi fi trebuit ceva sau... Adică la festivitatea de clasa 8-a țin minte că aveam fustă neagră, cămașă albă, la fel am fost și în a 12-a și în rest nimeni nu a ieșit din tiparul ăsta. Festivitatea așa, banchetul așa.
În rest, nu mai țin minte din Nu vestimentație. era goana asta după haine? Nu. Noi am fost încă generația, pentru că eu m-am dus la școală în 1992. Deci au foarte puțin timp a trecut de la Revoluție și nu prea eram noi... Că nu se schimbaseră atât de mult. Nu. Încă noi am fost cu manuale vechi, cred că am fost pe aceleași manuale care erau și înainte de 1989. Era cu Ceaușescu? Nu erau cu Ceaușescu, cred că pagina aia era scoasă. Îmi amintesc că abecedarul în prima zi și cu o floare pe birou, pe bancă și mulți părinți și mulți copii. Deci asta e amintirea mea din prima zi de școală. Nu mai țin minte în ce an am avut televizorul în cameră, dar știu că noi am prins Tom și Jerry, deci le știu perfect. Și ceva desene, dar nu mai mi-amintesc cum se numea, era cu o fetiță. Știu că am văzut tot atunci cu Veronica, că știu că, dar puține mi-amintesc, pentru că nu prea stăteam la televizor, nu prea aveam timp să stăm la televizor. Noi v-am spus, noi eram afară, veneam de la școală, ne făceam temele la 12:01 și când deja se dădea startul, coborea una dintre vecinele noastre, eram toți afară. Da. Toți copiii în fața blocului. Toți copiii în fața blocului, dar nu erau mașini. Noi stăteam în Mărăș și nu erau atât de multe mașini și aveam foarte mult spațiu unde să ne desfășurăm și să ne jucăm și să umblăm cu bicicleta și cu mingea și tot ce făceam noi. Noi am crescut, tata fiind revoluționar, tot timpul se întâlnea cu domnul revoluționar, cu domnul a fost la Revoluție, mergea la București pentru foarte multe întâlniri cu Revoluția. La un moment dat aveam poze, nu știu de unde și așa, dar oricum ne spunea, am fost acolo la județeana de partid, am fost acolo, pe Horia ăștia. Și ne ducea, de exemplu, la manifestările astea care se făceau în fiecare an în decembrie, mergeam cu el și eram foarte încântate. Adică țin minte de depunerea de coroane de flori, dar n-aș putea să vă spun câți ani aveam când deja mi-amintesc. Și acum, crescând, tot timpul ne spunea, uite, aici a fost așa, aici a fost așa, aici am fost. V-a povestit el? Da, ne-a povestit el. Și la un moment dat am citit am văzut un tutorial pe internet și când am crescut mai mare. Dar oricum noi am crescut cu povești, știam că e revoluționar, știam. Și se făceau tabere unde copiii revoluționarilor mergeau gratis și mergeam cu foarte mulți copii de revoluționari. No, și acolo discutăm, mă, ție ce ți-o zis? Mie asta mi-o zis. Tu unde-o fost? Da, taică, tu unde-o fost? Da, maică ta unde-o fost? Și așa mi-amintesc, dar să știți că multe informații le-am perceput. Nu mi-am dat eu seama, tu nu îmi zicea, vezi că acolo a fost, ăsta e cimitirul Elorei ăsta. Nu, bine. Mergeam și eu, că eram încântată că mă ducea acolo. După ce am crescut, mi-am dat seama de exact de ce s-a întâmplat și mi-amintesc o poză în care erau într-un, nici nu știu, basculă mare. Deci ăla e momentul în care oamenii, mi-amintesc oamenii cum stăteau acolo, cu steaguri, cu mâinile sus. Ăsta e momentul în care eu... Un camion plin de oameni. Un camion plin de oameni. Deci ăsta, imaginea, da, Revoluției.